După aproape 3 ani în care am folosit machetele fiului meu să vă arăt diverse autoturisme și să vă explic diverse configurații constructive, am ajuns din fericire pentru unii, cu tristețe pentru alții și la finalul acestei colecții. Iar la final am mai găsit o machetă în această colecție, dar care nu este un autoturism, ci un camion. Și pentru că probabil un camion nu interesează pe nimeni, l-am lăsat la sfârșit, neștiind dacă să-l filmez sau nu. Totuși, fiind un camion ce a purtat un nume foarte cunoscut, am zis de ce nu. Și iată-l acum la final, camionul Opel Blitz. Probabil că unii ați auzit de acest nume din vremea celui de-al doilea război mondial, însă camionul nostru nu e acela pe care toată lumea îl cunoaște, ci o versiune mai nouă și care s-a fabricat după ce ostilitățile au încetat. Într-o oarecare măsură, seamănă ca și design cu Carpațiul de la noi, însă doar seamănă, așa cum de altfel oarecum multe autoturisme seamănă unele cu altele. Fiind un Opel, camionul seamănă de asemenea întrucâtva cu Chevroletul GMC Advance, de altfel ambele sunt ieșite de sub planșa de desen cam în aceeași vreme. Era construit pentru o sarcină relativ ușoară, pentru un camion din vremea noastră, respectiv 1,7-2 tone. Acest lucru se datora probabil și motivului că era echipat cu un motor pe benzină și nu cu unul diesel. Precum se cunoaște, un motor alimentat cu motorină este mult mai potrivit unei utilizări grele decât unul alimentat pe benzină care merge la turații mai înalte și per generare are un cuplu mai redus decât contrapartea sa diesel. Acest camion avea sub capot un motor cu 6 cilindri de 2473 de cm3 și genera doar 58 de cai putere, o valoare foarte modestă de putere. Iar pentru că tocmai am vorbit despre motor, vă aduc la cunoștință că acesta era în V și nu în linie, cum toată lumea s-ar fi așteptat de la el. Popular mai era cunoscut și ca Blitz, adică blitzul soft, asta datorită formei sale rotunjite, dar și pentru că era totuși considerat un camion ușor. Chiar dacă puterea era una slabă, totuși era ajutat să facă față datorită unei cutii de viteze cu 4 trepte, care mai ajuta astfel la multiplicarea cuplului motor. Nu știu însă cât reușea aceasta să compenseze, deoarece turația maximă a motorului era și aceasta una redusă, nereușind să urce prea mult de 3000 rotații pe minut. Totuși, în vreme, camionul s-a achitat de sarcina sa, putând, dacă îi cereai, să obțină 95 de km pe oră, ceea ce era adecvat pentru acea vreme și pentru un vehicul de transport. Camionul avea un design clasic perioadei în care a fost construit, având o capotă motor înaltă, parbriz cu 2 foi și o construcție solidă de oțel. Ștergătoarele se odihneau amândouă înspre centru, iar pe capotă trona un fulger stilizat, la fel ca numele mașinii. Construcția era realizată pe șasiu bineînțeles, iar camionul avea o singură osie motoare sau de transport. Camionul a fost carosat în mai multe versiuni, atât ca și camion de transport de marfă, ca cel din imagine, cât și dubă sau pentru transport de pasageri, ca microbuz. Ba chiar a fost și mașină ușoară de pompieri atunci când necesitățile au cerut-o, Opelul Blitz fiind un autovehicul ce a servit cu succes în toate activitățile utilitare.